Campanii creative de promovare a muzeelor. Ce este promovarea? Promovarea este unul dintre cuvintele foarte intens utilizate în contextul economiei de piață. În sens restrâns, prin promovare se înțelege efortul făcut de o organizație pentru a-și prezenta oferta. Activitatea de promovare trebuie să fie o preocupare continuă pe termen lung a oricărei organizații. Bineînțeles, nu toate societățile pot face asta din cauza bugetului limitat. Campaniile trebuie desfășurate doar pe baza unor planuri realizate în urma unor cercetări de marketing pentru ca rezultatele să nu fie nefavorabile. O campanie de promovare include mai multe tehnici specifice care își aduc fiecare contribuția la atingerea obiectivelor fixate. Unele dintre tehnicile de promovare acționează prin comunicare personală, altele prin comunicare impersonală. Cum putem promova un muzeu? Promovarea cu ajutorul materialelor promoționare, fraiere, broșuri, reviste. Aceste promovări încă sunt eficiente, deoarece ajung în număr foarte mare la consumatori. Muzeele concurează în a capta atenția, timpul și banii publicului, pentru că statul investește din ce în ce mai puțin pentru dezvoltarea culturii și pentru dezvoltarea muzeelor. Muzeele joacă un rol esențial în dezvoltarea societății, deoarece își aduc contribuția prin știință, educație și turism. Promovarea cu ajutorul reclamelor sau cu bannerelor. Fie că optează pentru varianta clasică sau pentru cea online, aceste metode de promovare continuă să fie utilizate cu succes de firmele mari care dispun de un buget considerabil. Organizarea de campanii prin intermediul Google Ads sau Facebook Ads. Aceste două canale reprezintă un mod rapid și eficient pentru promovare, deoarece sunt platforme foarte vizitate, iar informația poate ajunge în timp util la utilizatori. Organizarea de concursuri cu premii diverse, personalizate și chiar substanțiale. De exemplu, se pot organiza concursuri de cultură generală la care se pot oferi premii. Realizarea de postări interesante pe Facebook și chiar crearea unei comunități. Se poate realiza o pagină de Facebook prin care să fie prezentat muzeul. Se pot pune imagini, filmulețe cu activitățile desfășurate la muzeu, etc. Realizarea de filmulețe și prezentări pe YouTube. La ora actuală, mesajele video sunt mult mai bine receptate de public decât alte forme de prezentare ale unui produs. La fel, pentru promovare, se pot realiza filmulețe interesante bazate pe informații oferite de un specialist. Colaborarea cu bloggerii sau vloggerii. În momentul de față, aceste persoane reprezintă vocea poporului. Ei pot redirecționa publicul oferind informații extrem de importante și recenzii despre muzee. Am adăugat câteva idei de campanii de promovare a muzeelor. Primele două fiind campanii organizate de Radio România Actualități. Cea de-a treia campanie este o campanie inițiată de RNMR, sunt obiect de muzeu, caut vizitator. Cea de-a patra campanie este o campanie pentru popularizarea muzeelor pe Twitter, desfășurată sub hashtagul Museum Week 2015, la care au luat parte persoane de pe tot mapamondul. În concluzie, promovarea este foarte importantă pentru un muzeu, deoarece în momentul de față puțini oameni sunt interesați de cultură, iar acest lucru duce la pierderea valorilor noastre.